Hai salutare tuturor, am extrasia la un episod pe acest canal. Episod, auzi la mine, bă, ce prost sunt. Mă așa, na. Salut Alerone, salut Rare, salut Gabi Gabriel, salut Lil Bărmis, salut Drăguș Mario. Păi să nu uitați acolo să dați un like, 10 persoane, nice. Spuneam noi bun, bun. Salut Junkie. Băi, Rebelion, când îți vine webcam-ul de tastatura? Nu știu, frate, și tastatura. Salut Cornel Gaming. Băi, să nu uitați acolo să dați un like. Faceți și noi 10 like-uri de început așa frumos. Salut Magic Patrick B19. Bun. Băi, vreau vezi că în 40 de minute merg cu un coleg la internet cafe. Eu nu vin, frate, scuze. Mai faci căsătorul până atunci, da? Vom face de solo, codul va fi custom 1-2-3. Asta va fi codul. Bă, Discord, de ce vorbești încet? Doar mai mă. Prin casă. Ce se face? Tot tilted. Da. De început așa. Hai Discord, ok? Intrați toți aici. Pe serverul ăsta și haideți pe custom public. Dați mai jos și custom public. Ce face Medio? Dacă pot să vorbesc și eu... Aia, gata. Bine. Bucuie să mă jur că sunt atât de fericit că am intrat în clanul ăsta. În night? Bă, de să ne implică lider. Da, frate, o să ne trimită tricouri acasă. La vară cei care pot să vină o să mergem la turnee și o să fim, gen, o să cazarea și cu mâncare și cu tot o să fie plătit de el. Hai de capătă să mor tu. Da. Gen, îmi trimis acum dita mai romanul, știi? Și în voie. Să nu mai zicem că e cel mai bun, cine e cel mai bun, știi? Să nu mai cu glume de-ăștia cu... Și tot așa. Așa. Salvă pe care atât de mult liderul. Da. Frumos. De asta aveți. De-abia început live-ul și are 8 like-uri. Am 10, frate. Uite mai bine. Mai așteptăm puțin să trimite o notificare. Bă, când mă uit așa la telefon, parcă e 1080 pe 1080. Da, normal. Păi până acum știi ce făcui? Nu mai ai antrenament. Serios. It's not a problem. Eu nu mai joc pe 4x3, gata. Dacă am antrenamentul de 1920 pe 1080, start. Mai așteptăm puțin. Dar atunci mai aștept și pe mine să fac 1920 pe 1080, dacă mai aștept. Hai, 2 minute mai aștept.
Hei, faci de două? Fac și de două, dar mai târziu. Acum vreau să ascult și muzică. Oaie, mă jur. Dacă mă lasă ai mei să mă duc la București, e prea tare. Unde mă, da? Că eu acum ești pe frate. Aștept. Unde e? Stop. Nu. Dai moderator. Dai moderator, da. Da, moderator numai la oameni activi. De ajutor, nu? Nu, mă, nu. Stai că acum trebuie să dau follow pe ea. Ce pleacă video e 1060. Bă, eu îmi schimb... 6 GB de GDDR5. Stai, 2 secunde. Mă duc browser. Aoleu. Îmi dai moderator? Doar la oamenii mai activi. Mie îmi dai mod. Prostule. Hipno primește mod că-l știu. Îl cunosc în viața reală. E vorba mea. Nu merge la solo și care e? Custom 1, 2, 3. Custom 1, 2, 3 la solo. Gata? Stai, ce Bă, da, eu sunt activ. Nu prea te văd. Doar comentariu așa pe fiecare, dar nu prea stai pe live-uri. Povica. Acum tot să se întrebe de, dacă le dai mod. Dacă veniți. Da, poți să o dai acum. Stai, mai așteptăm. Încă puțin. 5 și 20 gata, am dat. Bum, hai să dau. Hai să jucăm. Прыгай, сбить красивый. Nu contează. Să vedem cât suntem. Dacă suntem sub 15, da tilted. Să mă Băi, cica. Uite, nu asta și văzui. Suntem 6, să moară Jana așa de mulți. Hai tilted toată lumea. Bă, eu nu mai, eu după ce terminăm cu asta mă dau mai pe trei. Mă las în 6. Puțin. Hai că suntem 6. Ai vreo regulă sau ne bate în direct? Bă, cică mama lui Haisca e română. E româncă. Lui Haisca e ăla mic. Din Face. Așa e secretă. Toată lumea tilted. Ia, mă găsim. 2 ore de trebuie. Da, să nu, dacă deschizi ceva cu mine, nu mă găsim. Vă thumbnail-urile așa și le fac eu. Și pe amândoi deodată, știi? E șmechere. E română. E română. Majoritatea le au de pe net 3D, gen le iau skin-urile de pe net și așa și le pun, le fac 3D sau câteodată le mai iau de pe net 3D și pun numele pe în o aplicație. Îmi ia ceva, pe 10 minute. Frumos. E română. Am și video, doar să accepte ăștia, dar doar să accepte ăștia de la Fortnite. Uite-l cum ai pe ăsta. Dar nici dream. Nu, că n-am nicio
uite și pe asta. Dar ne stream. De ce am luat, nu știu. Da, am 1920 pe 1080. Da, știu. Am și o întrebare. Se pun winurile, nu se pun vinurile? Pe ce cameră sunteți? Suntem pe camera custom public. Fareză confirmed. Confirmed. Ca să suntem mai mulți. Că 6 toți iau tură de rău. Nu, păi de ce nu mă agățesc că nu-mi place cum joc. Pierduși trofeu? Ia pădre. Dani pe la tine, mă? Bă, Mm. să joci acum, gen să jucăm puțin și după să joci ca asta. Am văzut și că nu intră nimeni. Ce intră? Te-am bani și de invite. Cui să dau un ban? Asta e serverul. Nu ăla Kings. E custom România Fortnite. E Kings. Vă mai contul ăla pe care ți l-am dat la sezon 3? Nu-l mai am. Eu sunt la ziua unui prieten, la 7 vin. La 7 începe să joc la finală, la semifinală de fapt. Câtă tu ești deja în grupul ăla de Discord, mă? În pula, nu pot să mă joc 16 pe 9, mă. 11 ori, mai bine nici mă mai joc niciun. Asta și niște două ori, Mario. Da, pe pică drag și nu aveam un nou. Aolo. Cât ai dat pe calculator? Nu știu. 40 de milioane. Între 10 și 35. Este, mă. Open. Wait, they ordered me an iPhone. It's an iPhone. And let me open it. Let me open it. Let me. Mama, let me open it. Let me open it on stream. Yeah. Dude, okay. Coi! Mamă, lui, hai că e româncă. Mamă, lui, hai că e româncă. Uite. Let me open it. Let me open it. Let me. Mama, let me open it. Let me open it on stream. Ascultă-ți. Yeah. De-a deschis asta? Dude, Stai să mă duc să... Băi, ești prost. Băi, ești prost. okay, so the face guys, like Blaze and all them,
they wanted to give me a phone so they can like FaceTime me and crap. And my mom just got mail for me, and there's like a small box that looks like a phone. Dude, let me open it. Let me open it. Let me, Mama, let me open it. Let me open it on stream. Yeah. Dude, okay, so the Phase guys, like Blaze and all them. What the fuck, nu știu. Hai la custom. Da, mai să facem customuri. Vă Răzvan? Da? Mersi, eu câtă. Văzuși mă pe live? Chiar româncă, că i-a zis, i-a dat iPhone. Ăla vorbește română, că când întrebăm ăsta, zice că ea. Da, da. Deci, hai că e român, mă. Adică, hai că e cel mai bun din România. Dacă mă înțelegi. Nu mă, nu, că joc customuri. Băi, ai trecut cu 6? Care 6, mă? Care? Mai mult de 6 nu intră. Bine, vedem noi. Codul va fi, la solo va fi... Nu. Îți dai seama acum care e cel mai bun din România? Da, hai să ai. După mine. Ce după tine, mă? Ce după tine? Ăsta e codul. E rebelion, e codul, Samarjana. Like, I can't play how I want, and then it's weird. It's an iPhone. And let me open it. Let me open it. Let me, Mama, let me open it. Let me open it on stream. Yeah. Dude, okay, so the Phase guys, like Blaze and all them. Stai că vin, ok. Ce de băi, 2 minute? Mai aștept, da. Rebelion, bă, da. Dar că suportarea în PS200 plus. Am 200 plus. Hai că mai poți face și pe postul. 200 plus am. Nu cred. Nu crezi. Că la 100 de suporteri nu poți să ai start de asta. Rebelion, da, văd. Just streaming. Haideți, mă, că vreau să mă antrenez. Am în joc să faci trofee. Bagă codul, băi. Vreau toți copiii din a 5-a de la școală mea au codul tău. Așteaptă. Mersi mult, papica, că le-ai spus. Bă, Mario, cine e pe la tine, bă? E Dani. Care e Dani? Ăla, mă, de la noi de pe stradă, gata. Care a venit la noi, de ne aruncam pe ăla. La foișor pe acolo. Pe geamurile alea. E la Mario acasă? Da. Bă, ce n-am eu acasă? Că Mario stă în oraș și el stă la noi pe stradă. Păi și Mario ce face? Bă, ce face la tine acasă? E vărusul. Părul meu și sunt nașul lui. Nașii, bă. Trească nașii, mă. Încă trebuie că facem 20, nu marja. Îl întrebai pe Highsky dacă e român. Și eu întrebam, eu întrebam vorbești român. Hai, Gabi, dă dată start. Gata, dăm. Că stau 10 minute pentru 6 player, drac. Hai să vedem că sunt acum.
Mai fă, mă, băiță. Bă, sarte. Nu, să fac de cal prost. Bă, Mario, mi-a Da, nu. Hai, că am ce să știu dacă e. Bă, salută-l pe Dani din partea mea și spune cine sunt. Unde de la degetul mic. Uite, sunt 7 fraiere în 6. Sunt 7, bă, Mario. Ia zi și aduce aminte de mine. Bă, scoate gradul. Tot mi-a răspuns vreo. Mi-a răspuns Suntem și... Bine! Oh! Cât de? Nu mai zic. Am spus salut bro și alea cu ale mele cu dulcele și să spune cât de? Să-mi întrebări. Spune da. Surfailer. Ia arată cum e zis așa cum zici tu frumos. I-a zis salut bro și ți-am dat mesajul ăsta pentru... Taci mă puțin. Mi-a spus salut bro și ți-am dat mesajul ăsta pentru a te întreba dacă tot folosi numele cât de pentru echipă. Mi-a spus și bineînțeles vom pune canalele pentru voastre pentru a ști că voi ne-ați dat voie. Și îmi zic de el mesaj. Cât de? Te întrebări. Și eu da. Și acum vine el ca oxigen și spune... Uite, coaie, anonimul se cheamă pe el. O fi, hai stai, mă. O fi, hai stai. Mamă, sunt cu Nightmare, nu pot să cred. Mare fan, te rog. Semnează-mi profilul. Sunteți în echipa, Bă, mă? răspuns la High Sky. Hai că răspunsul la el. Da, sunt român, vrei să jucăm? Da. Hai. Dacă m-ar fi să răspund așa. Mamă. Eu aș face videoclip pe YouTube. Eu i-aș zice... Știi și... Eu aș zice, hai să te car băiatul meu. Hai, care așa? Hai, baftă-mă. Baftă aveți nevoie. Bă, toți Tilted, da? Da. De la lui Tilt. Hai toți Tilted. Toți Milted. Filted. Deleted. Tilted. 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 Gata, mă, i-a furat arma. Ah, crezi că e pump, mă. Taci, bă. Doamne, cine mă bate? Cel mai nu. Hai că te cred așa. Mario, te rog să-mi bați, vezi că e acolo la... Bă, Mario, mă auzi? Hai, e bine. He. Sarte, nu te bate. Nu, ce nu-ți măcar la... De alba. A, păi nu, tu nu ești unul? Nu. Oh my god, m-au mărutit rebelion, nu pot să cred, Mario. Bă, Năhatez, dacă ești pe live, donează și lui Rebelion ceva ca să se joace cu tine. Îmi donezi lui Ham. Cel mai bun player de până în România, cu nici cineva. Bă, mă auzi, mă? Da, mă, da. Nu tu, salut. ăsta, nu Fatez. Ne patez. Bă, Fatez. Pe cine îl pus în față? Gabi. Îl bătuși? Uite, vine un prost la Cleanup, pe nume Nightmare. Aia a fost gândită? Hai că fu. Eu uite-l pe ăsta, bă. Bă, dar câte minute are High Sky? Miliarde, mai știi? Dar ești la mine, bă, că să voi să bun, cum înțeleg? Cred că are 20. Câte win-uri, hai să ai 20 ei. Da. Uite unde era trapa și eu acum am văzut voi. Doamne. Hai, asta cazi ca prost, nu groapă. Ha, mă, și era și trapa mea. Hai frate, băi nu asta trebuie să faci gata, bă Gabi, ce făcut și eu? Eu credeam că e în afara aia, și de-aia zic că n-ai cum să-l omori. Și când văzui, bun, kiss. Gabi și-o Gabi. Mama, Gabi, nu clar, plânge, bă. Crederic. Așa, Hai, am- doamnele ăștia să te dea în jos. Ah,
Ăla acum vrea să... Crezi că ăla vrea să văd cine câștigă. Și nu mai am nici materiale. Și mă omoară asta fiind aici. Cum ar fi să mă omoare asta așa? Doamne, ce prost sunt. Și crezi că chiar vrea să văd cine e. Mă taci, bă. Mamă, ăla bagă... E anonim, e High Sky. Gata. Bă, ce ți-a făcut? Ce ți-a făcut? Slab e Ce ți-a ăsta. făcut? Cine mă? Să ia asta să E anonimuț. A, uite-l bă. rău, bă, Hai scenariu, bă, dacă slab mă... e. Ce slab e, are take de el și e slab rău. O fi șarchi, mă. Dacă ăsta e șarhi, mă pușc. Mă pușc. Did of Dream, salut. E slab. Ca tine. Ioi, frate, e să taci treaba. Când îți dădeam în fiecare zi vreo 4-5 în plus. Eu sunt. E în Hates, mă, cică. Bă, e în Hates, mă. Să-l ăștia. Pot intra și eu, da. Nu cred, bă, ce proastă e aia. Cătă, Și acum trebuie să... mai zi o dată, Luna, Hates, că nu te auzi până acum. Bă, Hates. Dacă mă auzi, urmează și tu lui Rebel să se joace cu tine. Nu pe asta, mă. Mamă, sunt chiar curios și-mi pică. Nu mai zic că nu-mi place, mă repet. Doamne ăștia. Păi să nu pe asta, dar hai, tic de el. Tic de el. Care-i codul? Codul va fi Fortnite12. Fortnite 1. Fortnite 1. N-am vrut să-mi iau... Asta că mi-au și biciclete și mă... Ăsta e codul. Bă, asta face o stopică aici cu vorba lui, cu mâine mă. Îi dădui molul, Mario. Fortnite 1. Play. Dă-și tu pe Destiny acolo, mă. Sarte. Bă, Hatez. Chestia. Hai, dacă facem 200 aici. Ziceam că Bă, avem nu peste merge, mă, 20. codul. Ba da. Bă, da. Fornite 1-2. 1. Au. 1, 2, 3. Fornite 1-2-3? 1 simplu. A, păi... Doamne. Ce copil. Gata? Gata, mă? Da. Ia stai, dacă creștem aici, când creștem aici în plus, atunci dau start match. Dacă... Am două, Gata, m-am făcut prieten nou. Își făcut prieten până Hatezu. Bă, ia uite, eu la dau pe ăsta pe discutat. Acum, ne Hatez. Bă, Hatez, hai să facem echipă și să dăm spre așa, să plângă din nou, ca seara. Mă, am pus aseară, bă. Dar n-am prins cu aia, am dat rigi. Una ai prins și una ai rigi. Păi, friends. Primiși? Bă, Hatez, primiși? Bă, dai mă pe ăla. Toată lumea tiltă-l. Bă, dar hai să ai ce face, doarme la ora asta. Da. Ce slabă e asta. Mamă, doamne ăștia. Stai să joc și eu meciul ăsta, să vezi ce pare. Bă, ce jucă de mâncă ăla, că nu dau seama, bă. Ei joacă Brawl Stars. Vreau să-ți. Mă, nu te pot camera pentru mine. Uite, mamă, dar vezi ce stai, mă. Uite, pe tu stiltezi, mă, orjana. Doar facem noi 2, păi n-avem multe persoane. Am văzut pe rebelion pe dreapta. Băi, taci, mă. Taci. Veni la casă cu mine asta, ia uzi-l. N-am armă, eu sunt mort. Mă, ce bă, ăsta care dă cu saltine. Eu am dat, nu știu.
Mă arăt tactical. Hai, i-am dat schemă. Nu mai vine că-i dădui schemă. Gata, i-am dat schemă. Orășana. Coaie, un material n-am. A, uite. Coaie, ce noob. Știi că e bun. Cică e bun, cică. Că doar că facem noi 20 beți. Hai să vedem cine frică. Hai mă dau puțin pe un... Come posso mai... De ce nu vorbești? Vă vorbesc. Salut, Tras. Mai de ăla, sau? Da, unde al doar 2. Deci noi suntem 3 deja. Suntem 102. Cred. Da, solo arena. Arena, oi? Mm. Dar oricum nu ți-a să spectatezi. Și ce? E cu shield-uri, e cu 500 materials. Aspă. Eu nu mă joc. Ba la solari. Hai că mai vorbim eu. Am. Sigur poți să edit, da poți.
Uite, nu te califica, bă. Hm? Îți trebuie 226 de puncte să te califici. Am divizia 6, mă. Păi nu trebuie să faci 225 de puncte să te califici la... Am o armă, uite, come back to test your metal. Da, mă știu. Ba da, am dreptate. Dar tu nu te calificai și ba da, mă calificai, mă. Calificat. Că scrie divizia 6. Start sharply. Înțeleg. Bine.
Bă, care îmi zice... Ok. Care îmi zice și mie, mă, băieți? Sunt calificați sau nu? Sunt calificați sau nu la final, la semifinala? Salut, Solemor, ok. Salut, Eric. Bă, sunt calificați sau nu la semifinala? Poate nu mă califică, mă. Ok, în fine. Să facem la sword fight și o să punem default. Deci să luăm normal acum, bași customer, da. No, nu mai dă fac customer, gata. Nu mai gata de mine. Suntem 15 live, nu mai. Mai are rost. Stai puțin, mă. După poate îmi scoate codul. Bun. O să joc consola normal. Să mă încălzesc. Mai băieți, nu mai joc. Ce-ți Doriane? Nene. Mai fac asta, mai gata. Încerc să mă încălzesc pentru semifinale. Nu joci cu amații. Poate o să joc de la mai multe persoane pe la 25 de live. Și mai departe. Mai că încerc să mă încălzesc pentru semifinale. Că după am... Da, semifinala ce să fie? La solo sau la două? Semifinala o să fie la solo sau la două? Mai fac să mă gata 3 persoane și nu. La voi totul se rezumă în customer, frate. Nu mă înțeleg. Am mare lag cu live-ul. Un lag rău. Cred că o să-l închid. Că oricum avem 3 persoane. Nu, îl închid și mă duc, mă apuc de antrenament, că e gravă situația.
Băi, să ne auzim. Poate o să fac live pe la 11 să văd dacă m-am calificat sau nu. Hai, salut!